tuturor! Sunt Domagula, sunteți la emisiunea Lumea Insectelor. În această emisiune vom vorbi despre vespele solitare. Aceasta este specie de vespă solitară. Să vedeți. Vespele solitare din familia sfecidelor reprezintă unele dintre cele mai interesante vespi, atât datorită de talii sale subțiri, talii lor subțiri, cât și a felului atât de particular de a vâna prada. Aria lor de răspândire este marcat cu verde. În general, sfecidele s-au adaptat la o serie de habitate. Ca anumite specii s-au adaptat la solul nisipos din zonele aride, anumite specii s-au adaptat la soluri argiloase și de ce unele specii sunt numite vespele olar. Anumite specii s-au adaptat în locuri deschise, pe lângă bălți, la codi râuri și alte ape. Principala hrană a sfecidelor este nectarul. Acesta este extrem de energizant în zboruri pentru a căuta hrana și pentru a săpa galerii. Deși adulții nu se hrănesc cu alte insecte, aceste insecte vânate le oferă larvelor. În general, sfecidele nu ucid prada din cauza că prada s-ar descompune în câteva zile și ar fi nefolosibilă. Deci, sfecidele au adaptat o strategie pentru a păstra prada vii, pentru a păstra prada folosibilă și vie. Aceasta este drept cruzime, deci o paralizează și o duce în cuib și deasupra depune un ou. Oul eclozează și astfel ies larvele, care nu seamănă deloc cu adulții, sunt în formă de vier, cu excepția mandibulilor, care seamănă foarte mult cu adulții, mandibulile. Principala pradă a larvelor este păianjenii, omizile și lăcustele. Larvele rămân toată viața în interiorul celulelor construite de mama lor și după ce trece câteva săptămâni, își construiește coconul și stă încă câteva zile, după aceea sparge, deși insecta pare moale și fără lipsită de culoare, sparge coconul și iese afară. Cuiburile variază în funcție de specii. Anumite specii construiesc sapă galerii, în timp ce altele construiesc adevărate monumente în scorburi și în construcțiile umane. Principala strategie în fața prădătorilor este să se dixeze printre nectarul florilor și printre flori și astfel prădătorii cred că inamicii acestei vespi cred că această insectă este periculoasă. Sau mai este o strategie în care folosesc tot aceleași arme care le folosesc când vânează, adică mandibulele puternice și acul încărcat cu venin. Principalii inamici ai săi sunt păsările, păianjenii și vespile. Aceste vespi, deși au mandibule puternici care provoacă răni mici și veninul din acul cu venin
chiar care dă consecințe fatale, în realitate totul este diferit. Aceste viespi, mai ales din familie, aceste viespi sunt pacifiste. Sunt alte specii de viespi ca bărzăunii, din genul Vespa, care sunt cu adevărat agresive și își apără cuibul cu rezistență. Opune rezistență. Dar aceste insecte elimină o serie de insecte dăunătoare, ca omizi, cicade și coropofnițe. Și deci acestea insecte sunt mereu benefice și oriunde trăiesc, acestea sunt primite, sunt foarte apreciate. La revedere!